M-am așezat eu conform instrucțiunilor, mă simțeam destul de stânjenit cu steagul fluturând în vânt, dar poziția în sine era una relaxantă. Doar că n-am mai fost când lângă mine a apărut o namilă de asistentă pe care puteai să o confunzi ușor cu un elefant și doi hândrălăi în halate albe cu alură de bodyguards. Până să mă dumiresc eu cei cu ei, bodyguards-ii mă apucaseră fiecare de cât un picior, în timp ce elefantul îmi ținea ambele mâini blocate sub cap. Încă nu realizam ce se întâmplă, dar am realizat când am văzut-o pe doamna doctor cu un furtun subțire în mână. Sau mai bine zis, când l-am simțit intrând prin orificiu din vârful steagului. Zic, stai să spun ceva! Dar ce să stea că furtunul intrase deja pe jumătate. Am încercat eu să mă eliberez, să-mi scot mâinile de sub cap și să-i dau un pumn la o doamnă, dar la cei 11 ani ai mei n-a reușit să mișc elefantul care mă ținea nici măcar 1 milimetru. Așa că tot ce am putut să fac a fost să urlu. Asta n-a oprit-o însă pe doamna doctor să-mi bage furtunul ăla până în stomac.